Atât de subțiri sunt uneori granițele dintre ceea ce suntem acum și ceea ce nu vom mai fi, încât intrăm fără să știm în către fluide, de unde doar vocea cuiva ce ni s-a dedicat cu totul ne mai poate întoarce. Simțim chemarea ei dintr-un trecut în care locuiam și care, parcă speriat de acele tăceri fără capăt, ne inundă cu atâtea amintiri că putem face drumul îndărăt, purtând păreri de rău și chemări abia născute și promisiuni despre care n-avem de unde ști că s-ar fi împlinit vreodată.